cuvinte în limba rusă care încep cu litera V, care seamănă cu limba română. Vavilon, Babilon. Vagon, vagon-container, vagon-restaurant, vagoncic, vagoncic, vagonaș, vagoncic. Vază, vazelin, vacuum, vacuum-camera, vacuum-proces, proces. Vaccină, vaccin. Valet, vals, valuta. Vampir, vampirism. Vandal, vanna. Web browser, web designer. Web de la web din engleză. Web. Website sau pur și simplu site. Vegetarianeț, vegetarianca, ea, vegetarianca, vegetarian. Veac, secol, vector. Vena, oraș, Vena și vena, vas sanguin, vena. Venerolog, ventilator, ventilație, veranda, verdict, vermut, vernisaj, versie sau variant, variant, versiune. Vertical, veselie, veslo, vâslă, veteran, veterinar, vecer e seară, vecernea, slujba de seară, slujba, apropo, tot în rusă e și aici un cuvânt, slujba, e slujba. Vibrator, vibrație, vibromasaj, vibromasajor, video, acum câteva cuvinte cu video, videoarhiv, videobusiness, videodisc, videoimpuls, videoindustria, videoinginer, videoinformația, videocamera, camera de luat vederi, videocamera, videocanal, videocaseta, videocafe, cafenea, videocafenea, videoclip, videoclub, videocolecție, videocomplex, complex video, videocontrabanda, contrabanda, videocontrol, videocopie, videocultură, videomaterial, videooperator, operator video, videopirat, videoproducție, videoregizor, videoregizor, videoreclamă, publicitate, videosignal, signal, videosignal, studio, videotecă, videotext, videotelefon, videoterminal, videotehnică, echipament, tehnică, videotehnică, videotehnologie, videotehnologie, videofilm, videoecran, vis-a-vis, cel cu cine discutați, vizajist, care se ocupă cu machiajul, vizaj, din franceză față,
Vizualizația. Vizualizare. Viking, Victoria. Victoria, cum e și nume, așa e și victorie. În rusă se folosește cuvântul победа. Era mașină, победа. Așa. Victoria, vila, vino, vin, vina, vine, Winchester, discul calculatorului sau o armă americană, Winchester, pușcă. Viola. Viola e un instrument muzical care seamănă cu vioară. Viola. Viraj. Virtualist. Virtualность. Virtualitate. Virtuoz. Virus. Virusolog. Virusologia. Whisky. Viscoză. Vitamin. Vițe. Vițe e vice. Și acum câteva cuvinte. Vice-admiral, vice-guvernator, vice-kansler, vice-consul, vice-miss, vice-prezident, vice-premier, viceprim-ministru, vice-premier, vice-campion, vice-campionca, ea, campioană, vice-campioană, vișnea, voiaj, tur, vremea, timp sau anotimp. Și ultimul cuvânt, voi sau dumneavoastră. Mulțumesc frumos pentru ascultare. Jos o să aveți toate aceste cuvinte, citiți-le să vedeți cum se scriu și mai ascultați. Mulțumesc frumos, cele bune, la